Dana Roba, cunoscută din lumea mondenă, a dezvăluit recent pe Instagram detalii tulburătoare despre un incident grav din viața ei. Acum 6 luni, Dana a trecut printr-o experiență de neuitat, când fostul ei partener a atacat un somn, lovind-o cu un ciocan în cap. Această tragedie a lăsat urme adânci nu doar fizic, dar și emoțional. Vedeta a vorbit despre dificultățile de a se privi în oglindă după ce a fost desfigurată, descriind zile și chiar săptămâni de suferință. Dana a împărtășit că pierderea părului a fost deosebit de grea pentru ea, perioada aceasta fiind una extrem de dificilă. Mai mult decât rănile fizice, cele mai profunde suferințe ale Danai sunt cele pe care le poartă în suflet. Atacul brutal și urmările sale au lăsat cicatrici adânci, marcând un capitol dureros în viața ei. Dana Roba a împărtășit recent pe rețelele de socializare niște fotografii din 2 iulie, la aproximativ o lună după atacul suferit, arătând că nu avea păr pe cap. Acest an a fost unul extrem de dificil pentru ea, descriindu-le drept un adevărat infern. Ea a declarat că 2022 a fost cel mai dur an din viața ei. Dana a vorbit despre dificultățile de îngrijire pe care le-a avut după incident, fiind nevoită să folosească doar produse naturale pentru spălarea capului, fără parabeni sau alcool. În aceste momente grele, Dana a primit un sprijin enorm din partea fanilor ei. La ultima postare pe Instagram, admiratorii au transmis mesaje de încurajare și apreciere pentru curajul și forța ei de a depăși această perioadă dificilă. Comentariile fanilor reflectă simpatia și admirația pentru rezistența ei în fața adversităților. Mesajele de susținere au continuat să curgă pentru Dana Roba de la fanii ei. Printre acestea, un admirator i-a scris: "Ofu, Doamne, prin ce necaz ai trecut, mi-e milă de tine, dar vezi că Dumnezeu te iubește și te-a lăsat în viață să fii alături de fetele tale." Un alt mesaj încurajator a fost: "Ai grijă de tine, multă sănătate." Comentariile admiratorilor ei reflectă un amestec de compasiune și admirație pentru reziliența ei. Unul dintre mesaje spune: "Ești și frumoasă și, dovadă vie, după moarte, viața continuă," evidențind speranța și puterea de a merge mai departe după un astfel de eveniment traumatizant. Aceste mesaje arată cât de mult contează sprijinul și încurajarea în momentele dificile.